Joi 24 septembrie, ministrul afacerilor interne, Gabriel Oprea, a participat la ceremonia organizată cu ocazia depunerii jurământului militar de către studenții anului întâi ai Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza. Cu acest prilej, Gabriel Oprea a spus că depunerea jurământului militar este dovada incontestabilă a maturității, a responsabilității și a hotărârii de a vă începe cariera într-un domeniu pe cât de dificil, pe atât de plin de satisfacții pentru fiecare dintre cei care aleg acest drum cu credință și patriotism. Ați arătat că sunteți parte a elitei tinerilor din România și că aveți caractere puternice specifice celor care urmează o carieră în sistemul de securitate națională. Faptul că Academia de Poliție atrage în fiecare an tineri bine instruiți este semnalul interesului tinerei generații pentru lege și securitate, fundamentat pe o educație sănătoasă. Patriotismul, credința, loialitatea, integritatea sunt valori insuflate de familie și transformate într-un mod de viață, într-o carieră pe care astăzi vă asumați pe deplin prin depunerea jurământului militar. Vicepremierul Gabriel Oprea i-a felicitat pe cei mai tineri studenți ai Academiei de Poliție și le-a urat succes în cariera aleasă. Anul acesta, la Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza, au depus jurământul militar 535 de studenți ai anului întâi. În altă cinstia voastră, domnule ministru al Apărării Naționale, domnule consilier prezidențial, stimați invitați, doamnelor și domnilor, dragi colegi, sunt onorat, este o mare onoare pentru mine să particip la aniversarea Zilei Marinei Române, o sărbătoare de tradiție a românilor și a armatei române, un moment simbolic și emoționant pentru toți cei care își servesc țara sub pavilion românesc, marinari militari și civili, constructori navali și angajați portuari. Fie că au misiunea de a apăra frontierele fluviale și maritime naționale, fie că lucrează pe navele comerciale marinarii români, sunt o carte de vizită la țării noastre în lume. Îi prețuiesc pe toți și le transmit respectul meu fiecăruia. Ca viceministru pentru Securitatea Națională și ministru al Afacerilor Interne, dar și ca fost ministru al Apărării Naționale, sunt mândru că militarii români, marinari și polițiștii de frontiera ai gândii de mediu, de coastă, participă permanent alături de partenerii noștri din Uniunea Europeană și din NATO, în misiunile și exercițiile internaționale cu rezultate remarcabile. Datorită militarilor români, în urmă cu 11 ani, România și-a atins primul obiectiv de importanță strategică, aderarea la NATO. Și tot datorită militarilor români, în acest timp, ne-am câștigat respectul și aprecierea partenerilor noștri internaționale. Prin curaj, solidaritate și sacrificiu, calități demonstrate pe forum în teatrele de operații, militarii români și-au adus o contribuție esențială pentru ca România să fie astăzi un binom de stabilitate și un furnizor de securitate în regiuni. România are astăzi cele mai importante garanții de securitate din istoria ei, iar asta înseamnă că opțiunea noastră euro-atlantică a fost una corectă. În acolo context geopolitic,
instituțiile din domeniul securității naționale sunt ancorele pe care se sprijină un stat democratic care trebuie să asigure securitate și prosperitate cetățenilor săi. Orice pas înainte, orice proiect important pentru țară se construiește având la vedere aceste două coordonate. Numai o țară sigură poate oferi bunăstare propriilor cetățeni. De aceea, trebuie să le mulțumim militarilor români și tuturor celor care slujesc patria sub jurământ, aici în țară și peste tot în lume. O astfel de sărbătoare ca cea de astăzi este prilejul cel mai bun să le arătăm că îi apreciem, îi cinstim și îi onorăm. Am tot respectul pentru marinarii români. Cu toți aveți o meserie grea și de mare responsabilitate. Numai caracterele puternice își pot asuma sacrificii profesionale și personale pe care dumneavoastră le faceți. Primăciunile nu sunt ușoare, nici pentru familiile dumneavoastră și de aceea vă doresc să rămâneți uniți și puternici. Transmit respectul meu al Guvernului României pentru memoria celor care și-au pierdut viața sub pavilion românesc în mările și oceanele lumii. Jertfa lor va rămâne în memoria neamului românesc. De ziua Marinei Române, vă mulțumesc tuturor în numele Guvernului României, vă felicit pentru modul exemplar în care vă îndepliniți misiunile și fie ca spiritul acestei mari sărbători creștine înclinate Maicii Domnului, protectoarea marinarilor, să vă însoțească și să vă ocrotească oriunde v-ați afla. Așa să ne ajute Dumnezeu.